Oficialii ucraineni au declarat pe 10 iulie că forțele ucrainene au controlul focului asupra Bakhmutului și a liniilor de comunicare terestre rusești din jurul orașului. Ministrul adjunct al apărării ucrainean, Hanna Maliar, a declarat că forțele ucrainene au preluat controlul asupra înălțimilor din jurul Bakhmutului, permițând forțelor ucrainene să stabilească controlul focului asupra orașului Bakhmut. Oficialii ucraineni au semnalat recent că Ucraina încearcă să prindă forțele ruse în interiorul orașului și se pare că operațiunile ucrainene din zona Bakhmut din ultimele zile au fost menite să învăluie încet trupele ruse în Bakhmut și pe flancurile acestuia. Atât sursele ucrainene cât și cele ruse au indicat în ultimele zile că Ucraina câștigă teren în zona Bakhmut și pe flancurile sale de sud-vest, incluzând caracteristicile specifice de teren care pot oferi forțelor ucrainene avantaje de foc. Teama de controlul focului ucrainean și amenințările iminente la adresa Bakhmutului pătrund de asemenea în spațiul informațional rusesc, iar bloggerii ruși și-au exprimat în mod repetat teama față de forțele ucrainene care încercuiesc forțele ruse în Bakhmut. Așadar, Bakhmutul se găsește acum în vizorul artileriei ucrainene, inclusiv cea HIMARS, pentru că aceștia au cucerit destul de repede puncte esențiale, adică înălțimile orașului. Ziua 503 a războiului din Ucraina. Forțele ucrainene au desfășurat operațiuni contraofensive pe cel puțin 3 sectoare ale frontului pe data de 10 iulie. Oficiali ucraineni au declarat că trupele ucrainene au continuat acțiunile ofensive în direcția Bakhmut, Berediansk și Melitopol. Statul major ucrainean a raportat că forțele ucrainene au eliberat 4 km pătrați de teritoriu în direcția Bakhmut în ultima săptămână și un total de 24 de km pătrați de la începutul operațiunilor de contraofensivă în direcția Bakhmut. Statul major ucrainean a mai raportat că trupele ucrainene au avansat până la 1 kilometru în direcțiile Berediansk și Mariupol și au un total de 8,6 km de când trupele ucrainene au inițiat operațiunile contraofensive în aceste direcții. De la începutul contraofensivei ucrainene, din 4 iunie, Institutul pentru Studiul Războiului a calculat că forțele ucrainene au recucerit aproximativ 253 de kilometri pătrați de teritoriu. Conturile oficiale ucrainene ale zonei eliberate diferă de cele ale Institutului, aproape sigur pentru că Ucraina și-a calculat diferit controlul inițial asupra terenului, iar Institutul pentru Studiul Războiului își prezintă propria figură de teren eliberat pentru a face o comparație a câștigurilor rusești și cele ucrainene. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Forțele ruse au capturat un total de 282 de kilometri pătrați în întregul teatru de operațiuni până la 1 ianuarie. În 5 săptămâni, forțele ucrainene au eliberat aproape aceeași cantitate de teritoriu pe care forțele ruse au capturat-o în peste 6 luni. Șeful statului major rus și comandantul general al teatrului de operațiuni din Ucraina, generalul de armată Valeri Gerasimov, a apărut pentru prima oară de la rebeliunea Wagner, susținând evaluarea anterioară a Institutului pentru Studiul Războiului, conform cărea acesta își va păstra probabil poziția oficială în cadrul armatei ruse. Ministrul rus al apărării a publicat imagini pe 10 iulie în care Gerasimov a primit rapoarte despre presupusele tentative ucrainene de a lovi ținte militare rusești în Crimea ocupată și regiunile Rostov și Kaluga. Oficialii de la Kremlin și serviciile secrete occidentale au raportat că președintele rus Vladimir Putin s-a întâlnit probabil cu finanțatorul grupării Wagner, Evgeni Prigozhin, pe data de 29 iunie sau 1 iulie. Purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov, a declarat că Putin s-a întâlnit cu Prigozhin și cu toți comandanții Wagner, 35 de persoane în total, într-o întâlnire de 3 ore la Kremlin. Peskov a spus că Putin a făcut o evaluare a operațiunii militare speciale a grupării Wagner și a dat o evaluare asupra rebeliunii armate și a ascultat explicațiile comandanților Wagner. Un corespondent de război afiliat Kremlinului a caracterizat întâlnirea Putin-Prigozhin drept încercarea Kremlinului de a-l înlocui cu blândețe pe Prigozhin și de a restructura gruparea Wagner. Reapariția publică a lui Gerasimov și recunoașterea întâlnirii Putin-Prigozhin
este probabil o parte a efortului narrativ mai larg al Kremlinului de a se prezenta ca fiind pe deplin în control după rebeliunea Wagner, în timp ce ajunge la cei care înclină spre loialitate față de Wagner și mai ales față de Prigojin însuși. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.